Salut prieteni și bine v-am găsit la un nou video pe canalul meu. Numele meu este Ștefan și astăzi am zis să ies, frate, să evadez din casă. Da, după cum se vede cu mască, cum e și normal. Toți trebuie să purtăm mască. Asta e legea. Trebuie să ne protejăm, să avem grijă de noi și trebuie să nu dăm banii la stat, să luăm amenzi, așa prostești. Așa că bine, purtăm mască, cel mai bine. Bă, nu știu dacă e bine ceea ce fac, că în spatele meu, după cum se vede, dacă se vede chiar așa bine, sunt nori, frate, și cam tună. Și mi-e frică să nu mă apuce ploaia. Și da, am ieșit un pic din casă, am ieșit să mă plimb și mă gândeam să mă duc la locul unde era meu copil, făceam baie, la mal, așa se numește locul. E un mal unde făceam noi baie. Acum nu știu ce să fac cu norul ăsta din spate. Mă cam amenință. Ce să mai zic? Și vreau să mai experimentez și eu locurile astea pe aici, că de când am mai fost, nu am mai fost de mult timp. Sper că mă aud bine, că folosesc un Huawei Mate 20 Lite și nu știu dacă are sunetul chiar atât de bun la filmat și la înregistrat. Claritatea cred că se vede destul de ok. Sper. Hai că revin mai târziu. Hai că mai un pic și ajung și ajung la mal. Norul ăsta mă cam amenință așa, cam mărie așa la spatele meu. Așa să nu mă prindă ploaia, sincer. Pentru că am și telefonul, mai am și portofelul cu astea. Și da, chiar m-am chef să fac un duș acum rece. Măcar dacă aveam să pun la mine sau șampon să fac o baie. Dar nu știu cât de mulți dintre voi mă știu, pentru că am doar 200 de abonați, 207 cred. Și tot stăteam în zilele astea și mă gândeam, stăteam așa în pat. Bă, de ce să nu continui, frate, să fac YouTube? Bine, nu că am făcut până acum, dar de ce să nu fac? Dacă am posibilitatea, acum stau degeaba, nu mai lucrez acum deocamdată până nu se termină cu pandemia asta. Și hai să mă apuc să mă filmez. Sunt mulți care au început de jos oricum, așa că de ce să nu fac? Mai mă gândesc acum la pădure. Bă, nu știu de ce e groapa asta, dar nu știu dacă se vede, dar e o groapă aici. Probabil a săpat porcii mistreți, ori astea, vulpița. Nu vulpița de la Acces Direct cu Viorel, cu vulpița. Hai gata, în sfârșit am ajuns. Nu vă zic că e și, nu știu cât de bine s-a de la vântul ăsta, dar e și pământul moale acum pe cum și am și murit. Da, am ajuns. Deja sunt la gârlă. Da, tipic oamenilor fără minte sau celor mai puțin educați care aruncă gunoaiele pe câmp sau fac în așa fel încât să deranjeze natura, sincer. Nu le vor rostul, dar fiecare cât gândim, asta e. Hai că mai oprim un pic camera să nu fac videoclipul chiar de 20-30 de minute. Poate de 5-6, că sunt și eu la început. Vă dați și voi seama. Și mie e greu. Da. Câmp, vaci, cai. Și în sfârșit am ajuns la locul unde am copilării, pot să spun. La malul meu. Pe malul de unde stăream noi. De fapt, eu mai mult. Foarte, foarte frumos zona asta. Și asta e, timpul a trecut. Că era plaja noastră unde mai bronzam și noi un pic. Și mai stăteam și noi. Hai să zic, gata și cu acest video. Mă bucur că am revenit din nou pe YouTube. Sper să dați un like, să vă abonați la canalul meu și să dați mai departe să vadă și prietenii voștri.
Încă o dată vă mulțumesc pentru că ați urmărit videoclipul meu. Pa, pe data viitoare!